Salutăm colegii, am ajuns și la final de sezon. Apicol a strâns o parte din măci din italience, împercarea bună, foarte mulțumit, undeva la vreo 80%. Uite aici din vreo 40, câți ori fost aici, au vreo 30 și ceva. Câteva nuclee care au rămas fără măci, fără albină, fără nimic și au fost atacate. Dar în general, împerecherea foarte bună. Multă lume spune că nu se împerechează în septembrie, că ideea este că dacă nu crești trântori, într-adevăr nu ți se împerechează. Dacă crești trântori, ai familii crescătoare până târziu și le și hrănești corespunzător, o să ai trântori, o să ți se împerecheze fără nicio problemă. Acum o să vă arăt cum arată italiencele. Ăsta nu l-am lăsat, nu l-am ales întâmplător. Am verificat pentru că să fiu sigur că nu înregistrez degeaba. Da. Au foarte multă mâncare. M-a surprins. M-a surprins faptul că am găsit undeva și miere proaspătă. Habar n-am de la ce aduc. Nu știu ce mai e la ora asta. Am fost plecat o săptămână. Măcile au avut timp să se dezvolte, să se facă faine, să depună puiet. El e plin de puiet. Cred că se vede. Nu-mi dau seama că e soare, dar cred că se vede. Acum caut după matca. Să vedem. Că nu s-o fi ascuns. Că pe undeva s-o fi dus. Și aici se vede că e plin de puiet. Asta. Da. Cam asta a ieșit din italience. Nu sunt așa blonde ca cele care au mama, dar într-adevăr nici mama lor nu este blondă 100%. Exact cam ca asta din video arată. Nu am apucat să înregistrez. Dar să vedem ce rezultă. Mamele au mers foarte bine. Foarte mulțumit. Din 3 rame au ajuns acum pe la vreo 6. Că mătcuța au zburat. Cam asta este. După asta urmează să elimin toate nucleele, să le scot. Mai intrăm și la iernare. Ca peste tot probleme cu viespile. Eu nu pun capcane. N-am avut probleme foarte mari de furtișag la viesp, dar în general am fost... Familii nu mi-a stricat niciodată. Mai vin pe nucleele astea de împerechiere, dar prea puțin. Văd că matca s-a dus în sertarul cu mâncare. O să scot de acolo. Imediat. O să pescui, dacă nu ia să ia singură. Cam asta e, colegi, ce să zic, sper că ați avut un an bun. Pentru mine a fost un an bun pentru că foarte mulți clienți au fost mulțumiți, au revenit, au comandat măci, iată, s-a dus pe ăla. Au avut experiențe foarte bune cu măcile de la mine. În rest, să ne auzim cu bine, să fim sănătoși, iernare ușoară, dacă nu mai reușesc să fac ceva. Și un an apicol 2024 cât mai bun. Doamne ajută, să ne auzim cu bine.